Iertați-mă, doar mi s-a întrerupt și momentan aici am făcut din greșeală o prostie și trebuie să mă duc în baza militară. Ok, o să-mi pun checkpoint ca un om care nu știe cam pe unde e. Adică nu chiar mai știu eu toată harta, da? Ok, nu o să mai filmez mult. Dacă mor prin bază militară, aia îi. Nu o să mai film. Adică după ce cam atât o să fie pe GTA, adică o să intrăm în baza militară și vedem dacă mai putem ieși din viață de acolo. Sau poate prinde vreun jet și da, dacă prinde vreun jet o să încercăm și să decolăm cu el. Și o să încercăm să lateralizăm, dacă tot atâta. Aoleu. Și o să încercăm să laterizăm pe undeva. Vedem noi pe... fix la Trevor. Uai, ce idee bună. Îl laterizăm dacă nu ne moare motoarele până la Trevor. Că e destul de aproape de Trevor. Îi dăm niște off-road, dăm în mașinuța asta, bă! E o mașină așa de veche, din 1900, Bă, eu cred că, să fiu sincer, le-am luat scuterul la oamenii ăia. Ui! Mașină zburătoare! Hai că e zburătoare. Dacă e. Ups. Am spus cumva zburătoare? Ok. Zburătoare. Data viitoare la WWE o să vedeți. Ne batem Randy Orton versus John Cena. Match interesant. Randy Orton versus John Cena. Și după John Cena versus Sander. Să facem echipa de Undertaker și Kane. Da, echipă. Undertaker cu Kane versus The New Day. The Shield, sincer să vă spun, aș face The Shield numai că în 2K20, din păcate, eu joc fără moduri și nu l-am pe Dean Ambrose. Dar l-aș pune pe și nici nu mai zic, frână. Voi ați văzut apa aia bună. E bună pentru cauciucuri să le spăl, dar pentru motor nu-i. Motorul nu-i prieten cu apa. Doar cauciucurile să prietene cu prieteni. Barancu se spune, dar îi place apa la cauciuc, că spală cauciucul și la tabla adică la toată mașina îi place în afară de motor. Adică în GTA nu contează, poate să fie mașina nouță. Adică și în viața reală e cam bine, dar în GTA poți să cu orice și cu sincer să vă spun, aș tăia drumul, dar că apă. Și mie nu-mi place apa, că-s cu mașina. Adică, uite pe aici. Uite, aici e normal. Ok. Ce normal sau noroi sau normal îi spune. La mine, aici în Cluj, e la oraș. Na. Uite pescărușul. Pescărușul, m-aș băga, dar uite că trece apa peste motor. Gata. O trecut apa deja peste motor acolo, de aici. Hai că paci pot să trecă, dar e un pic de apă. Doamne, bine că nu mi s-a dus motorul. Putea să mi se ducă la faza aia tot motorul. Da, uite că am avut noroc și nu mi s-a dus. Deci ăsta e normal. Și un pic în... Iar nu filmez bine. Ok. O să revin pe stradă, ok? Ok, am revenit pe stradă. Și acum o să începem.
tremură controllerul. Și o mi-l țin aici la burtică, că îmi place să mi-l țin controllerul. Oai cu... Oh! Nu cred! Oai de capul meu! Wow! Nu cred așa ceva. Și cred că, uite, la 7 minute cred că o să oprim episodul, sau un pic mai puțin. Dacă vreți să intrați și pe partea a doua, prima parte, da, cred că o să ne ducem până la tunii și dacă găsim o mașină, o să închidem din mașina aia. Ok? Data viitoare o să facem cu baza militară, că nu vreau să vă mai țin în suspans, să vă mai țin până mă duc în baza militară și tot așa. Că și eu mă plictisesc până ajung acolo. Am încercat să vă fac videoclipul ăsta cât mai bun, dar chiar nu mi-a ieșit. Adică, gândiți-vă că dacă eram pe multiplayer, acum, eram într-un curs, într-un sumo, într-un ceva. Dar, apropo, că când o să fac și o GTA online, să fiu cu oamenii, cu playerii, o să facem și sumo și curse și vedem noi. Și da, cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like și intrați și pe partea 1. Dacă vreți să le găsiți, se numește partea 1 și partea 2. Adică nu, GTA partea 1 și partea 2. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să apăsați butonul de like și pa!